Lăudați să fie Domnul. Așa cum a spus fratele nostru, stați robii Domnului în casa Domnului și lăudați numele Lui, lăudați să fie numele Lui. Vrem în această seară să ne bucurăm în prezența Domnului. Vrem în această seară ca mâna Domnului să fie peste noi. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Marea ta